O scrisoare veche a fost descoperită în arhivele castelului de la Târgoviște, scrisă chiar de Vlad Țepeș. Ea dezvăluie o poveste de dragoste interzisă care nu ar fi trebuit niciodată să fie cunoscută. Printre rândurile pline de dorință și teamă, îl vedem pe prinț nu ca pe un tiran, ci ca pe un om divizat între datorie, onoare și o pasiune care sfidează toate convențiile timpului său. Capitolul 1. Întâlnirea interzisă, data 14 martie 1462. Locație: Castelul Târgoviște. Valahia dragă jurnal. Nu pot să-mi stăpânesc tremurul din mâini în timp ce scriu. Este ceva în mine care sfidează rațiunea și simt că, dacă nu aș pune aceste gânduri pe hârtie, aș putea înnebuni. Astăzi, coridoarele reci ale castelului păreau mai tăcute ca niciodată, ca și cum fiecare piatră ar ascunde secrete vechi, care nu îndrăznesc să fie dezvăluite. El era acolo. Vlad Țepeș. Întotdeauna auzisem povești despre prințul crud, temut de toți, dar ceea ce am văzut cu proprii mei ochi sfidează orice legendă. În ochii lui era o intensitate, o flacără, care părea să fie aprinsă doar pentru mine. Inima mea a început să bată nebunește, deși prudența striga să mă retrag. Nu am schimbat niciodată cuvinte, doar priviri și mici semne furtive, dar fiecare clipă este plină de sens. Parcă timpul se oprește atunci când trece pe lângă mine și, chiar știind pericolul, nu pot să mă îndepărtez. Mă simt prinsă între datoria față de familia mea și atracția irezistibilă pe care o exercită asupra mea. Castelul este plin de observatori, servitori, consilieri și aliați ai prințului, care nu ar ierta niciun gest necugetat. Totuși, există momente în care riscul merită. Astăzi m-am găsit într-un coridor aproape pustiu. S-a apropiat silențios și mâinile noastre s-au atins ușor, dar suficient ca să simt o electricitate care m-a străbătut întreagă. Vlad și-a coborât vocea aproape un șoptit. Nu putem fi văzuți, dar fiecare secundă alături de tine valorează mai mult decât orice coroană pe care aș putea să o moștenesc. Cuvintele lui îmi ard sufletul. Mă simt vinovată că am lăsat inima să se atașeze de ceva atât de periculos, dar dorința de a-l vedea din nou este mai puternică decât frica. Fiecare pas pe care îl facem este ca și cum am păși pe lame ascuțite. O alegere greșită și totul se poate prăbuși. După scurta noastră întâlnire, m-am ascuns în încăperea mea, încercând să-mi controlez respirația. Dar nu am reușit. Fiecare umbră părea să poarte chipul lui. Fiecare adiere rece care intră pe fereastră îmi aducea cuvintele lui șoptite. Și apoi am auzit bătăi ușoare la ușă. Un servitor, cu o privire îngrijorată, mi-a adus un mic plic, sigilat cu un sigiliu care putea fi al lui. Cu mâinile tremurânde, l-am deschis. Înăuntru, cuvinte scrise de mână, dar incomplete, ca și cum ar fi încetat brusc din frică de a fi descoperit. Ceea ce era scris mi-a oprit inima. Dacă cineva află, nu va exista iertare. Dar nu pot să rezist. Întâlnește-mă mâine noapte, acolo unde lumina lunii atinge zidul de vest al castelului, doar noi doi. Promite că vei veni. Mi-am promis că nu o voi face. Și totuși, când am terminat de citit, am simțit o atracție mai puternică, aproape imposibil de stăpânit. Mâine, sub lumina lunii, vom găsi curaj sau dezastru. Dragă jurnal, simt că intru într-un joc care îmi poate distruge viața sau mă poate duce către o iubire imposibil de uitat. Dar nu pot să încetez să mă gândesc la el, iar flacăra din mine arde tot mai puternic cu fiecare minut. Și acum, întrebarea care nu-mi dă pace. Vom reuși să supraviețuim acestui joc de secrete și pasiuni fără să fim descoperiți? Noaptea următoare, luna a luminat zidurile Târgoviștei cu o lumină palidă și rece. Fiecare pas răsuna ca un jurământ tăcut. Destinul se mișca în umbre, iar două inimi împărțite între datorie și dorință se pregăteau să sfideze însăși istoria. Dar printre coridoarele castelului erau ochi atenți și iubirea. Când se naște sub dominația fricii, atrage nu doar pasiune, ci și pericol. Capitolul 2. Secrete între umbre, data 15 martie 1462. Locație, curtea interioară a castelului Târgoviște, dragă jurnal. Nu știu de unde să încep. Noaptea trecută pare un vis, sau poate un păcat atât de dulce, încât sufletul meu nu va găsi niciodată iertare. Când clepsidra a bătut miezul nopții, am părăsit încăperea în liniște,
Fiecare pas pe coridor se auzea ca un tunet în urechile mele. Purta doar o mantie întunecată și frica de a fi descoperită. Castelul dormea, dar întunericul părea viu, urmărindu-mă. Vântul bătea prin crăpăturile zidurilor, aducând mirosul umed al pietrelor și murmurul îndepărtat al pădurii. Și apoi, când am ajuns la zidul de vest, el era acolo. Vlad fără coroană, fără armură, fără greutatea puterii, doar un om, cu privirea arzătoare a celui care ar risca totul pentru o clipă de adevăr. El și-a întins mâna și când am atins-o, lumea părea că se oprește. "Știam că vei veni," a spus el, vocea răgușită, aproape un șoptit. "Este ceva în tine care mă cheamă, chiar și când încerc să rezist." Simțeam cum îmi curg lacrimi, nu de frică, ci pentru că fiecare cuvânt rostit acolo era un pas spre prăpastie. Am vorbit sub lună, ascunși printre pietrele reci. Vlad mi-a povestit despre copilăria lui în captivitate, despre anii în care a jurat să nu se mai plece în fața nimănui. A vorbit despre poporul său, despre pământul pe care îl iubea și despre durerea de a fi numit monstru, pentru că a protejat ceea ce îi aparținea. "Mă tem pentru că nu înțeleg oamenii ce înseamnă să pierzi totul," a mărturisit el. "Dar tu te uiți la mine și vezi un om, nu o legendă." Și eu, fără să știu ce să răspund, i-am atins fața cu mâna. El a prins-o și a sărutat-o, mai întâi cu respect, apoi cu foame. În acel moment am uitat cine sunt. Fiica nobililor, logodită cu altcineva, prinsă de datorie. Rămânea doar femeia din fața lui, dar clipa s-a rupt. Un zgomot s-a auzit în coridor. Pași rapizi, ușori, furișându-se. Vlad a reacționat imediat, trăgându-mă către perete, corpul lui protejându-mă pe mine. "Tăcere," a șoptit el. Prin umbre am văzut silueta unui servitor. L-am recunoscut. Era Petru, ajutorul de la bucătărie, mereu atent la ordinele superiorilor. Purtă o lămpaș și privea în jur cu neîncredere. "Cineva l-a trimis," a șoptit Vlad, ochii strânși. "Poate unul dintre consilieri. Sunt mulți care preferă să mă vadă mort decât fericit." Am așteptat până când servitorul a dispărut. Vlad m-a condus pe un coridor lateral, până la o scară veche care cobora în criptele castelului. Acolo, sub pietrele umede și frigul pământului, am rămas din nou singuri. M-a privit și a spus că de acum înainte vom scrie. Cuvintele sunt mai sigure decât întâlnirile. Sunt prea mulți ochi și nu vreau să te pui în pericol. Mi-a înmânat o cutiuță mică de lemn, sculptată cu blazonul casei sale. Înăuntru erau foi albe, o pană și un sigiliu cu simbolul unui dragon. Dacă într-o zi voi dispărea sau dacă vei fi nevoită să fugi, ia aceste scrisori cu tine. Ele vor fi mărturia a ceea ce am trăit. Simțeam nodul în gât. Se despărțea de mine, și totuși promitea să revină. "Vlad, și dacă vor afla?" Am întrebat, vocea tremurând. "Atunci să afle," a răspuns el. "Prefer să mor din dragoste decât să trăiesc fără tine." Cuvintele acestea, atât de îndrăznețe, imposibile, au rămas ecou în mine când ne-am despărțit. M-am urcat în încăperea mea înainte de răsărit, cu inima în flăcări și buzele încă marcate de ale lui. Pe parcursul zilei am încercat să mă comport normal, dar ceva era greșit. Când am intrat în bibliotecă, am găsit o scrisoare care nu era a mea, lăsată pe masa unde obișnuiam să scriu. Hârtia era subțire, iar sigiliul rupt. Cineva o deschisese înaintea mea. Înăuntru, doar un rând, scris cu o caligrafie necunoscută. "Nu toate secretele prințului sunt în siguranță. Ai grijă cui te încrezi." Frica m-a cuprins. I-am arătat scrisoarea servitoarei mele, Ilinca, care jură că nu a pus-o acolo. Ea m-a implorat să ard tot, mesajele, sigiliul, cutia. Dar cum să distrug ceea ce este singura dovadă a unei iubiri adevărate? Și acum, în timp ce scriu, aud pași afară. Încet sting lumânarea și țin pana în mână. Cineva este la ușă. Nu știu dacă este Vlad sau cineva care ne supraveghează. Va putea iubirea să supraviețuiască când umbrele castelului încep să ascundă secrete mai mari decât cei doi îndrăgostiți. Există secrete care se ascund în umbre și altele care ard atât de intens încât luminează chiar ceea ce ar trebui să rămână în tăcere. Scrisorile dintre noi sunt acum singurul refugiu, dar hârtia, odată scrisă, este mai periculoasă decât lama unui dușman, pentru că cuvintele, atunci când sunt descoperite, pot condamna chiar și cele mai nevinovate inimi. Capitolul 3. Dorințe mărturisite, data 17 martie 1462.
Locație: turnul de nord al castelului Târgoviște Dragă Jurnal. Ultimele nopți au fost un chin dulce. Nu există nicio oră a zilei în care să nu mă gândesc la cuvintele lui, la scrisorile pe care acum le păstrez sub podeaua camerei mele. Fiecare pare să pulseze, vie, ca și cum însuși sângele lui Vlad ar fi fost amestecat în cerneală. De la întâlnirea de la zid, nu l-am mai văzut. Coridoarele sunt pline de ochi, iar prințul, se spune, se pregătește pentru o nouă campanie împotriva turcilor. Circulă zvonuri despre trădare chiar printre consilieri. Simt că pericolul crește în jurul nostru și, totuși, distanța doar face ca sentimentul să ardă mai puternic. Astăzi am primit o nouă scrisoare. Mesagerul era același servitor de încredere, Mircea, cel care jură credință lui Vlad. Mi-a înmânat plicul fără un cuvânt și a dispărut înainte să pot să-i mulțumesc. L-am deschis cu inima în flăcări. Dragostea mea, această fortăreață este făcută din piatră și fier, dar chipul tău mă ține puternic. În fiecare noapte privesc spre orizont și îmi imaginez silueta ta la fereastră. Când războiesc, mă gândesc la tine. Când sângerez, este pentru tine. Dacă într-o zi aceste scrisori vor fi găsite, vor afla că omul numit Vlad Drăculea nu a fost făcut doar din furie, ci și din iubire. V. Am citit și recitit acele rânduri până când literele s-au amestecat cu lacrimile. Și atunci, pentru prima dată, am răspuns: prințul meu, dacă iubirea este o crimă, să fim condamnați. Numele tău mă bântuie și mă călăuzește. Îți simt prezența în fiecare umbră a castelului, în fiecare vânt care pătrunde pe fereastră. Îți promit, voi scrie până la ultimul meu suspin. Când am sigilat scrisoarea, mâinile îmi tremurau, dar simțeam o putere pe care nu o cunoscusem niciodată. Era ca și cum simplul act de a scrie era o formă de rezistență, o modalitate de a iubi atunci când lumea interzice iubirea. În zilele următoare am continuat să schimbăm mesaje. Cuvintele au devenit săruturi, metaforele au devenit atingeri. El îmi povestea despre nopțile nedormite, despre conspirațiile din jurul lui și despre frica că un trădător era aproape. Eu îi scriam despre singurătatea femeilor din castel, captive în convenții care le sufocă, și trei își între fiecare mărturisire o scânteie de dorință. Atingerea imaginată, sărutul nevăzut, îmbrățișarea amânată. Dar secretele au început să apese. Ieri după amiază l-am găsit pe Ilinca, servitoarea mea, răscolind covorul camerei mele. La vederea mea s-a albăstrit. Eu doar curățam, doamnă, dar era ceva în felul în care evita privirea mea care m-a făcut să tremur. Noaptea, în timp ce dormeam, am avut senzația că cineva mă privește din ușa întredeschisă. Sunetul pașilor lenți, scârțâitul podelei și apoi liniște, m-am trezit cu inima accelerată. Scrisorile erau încă sub podea, intacte, dar un mic detaliu m-a făcut să tresar. Sigiliul de ceară al ultimei scrisori de la Vlad, pe care îl păstram ca pe o relicvă, era spart. Cineva îl deschisese. Am prefăcut că nu observ, pentru a nu-l alarma pe Vlad. I-am trimis o scrisoare scurtă, fără detalii compromițătoare. Domnul meu, ceva se mișcă în umbre. Te rog să fii atent. Sunt ochi care ne urmăresc și urechi care ascultă până și șoapta hârtiei. Răspunsul a venit 2 zile mai târziu, mai rece și rezervat. Nu mai scrie. Arde tot. Te voi găsi în curând și poate nu va mai fi timp pentru cuvinte. Frica m-a mistuit. De ce o asemenea urgență? Ce descoperise? Astăzi, în timpul banchetului de primăvară, l-am văzut pentru prima dată după multe zile. Așezat la masa principală, înconjurat de consilieri și soldați, părea făcut din fier și tăcere. Dar când ochii noștri s-au întâlnit, un mic gest de aproape imperceptibil a spus totul. O atingere a degetului pe paharul de vin. Un gest pe care doar eu l-aș fi înțeles. Așteaptă-mă. După banchet m-am retras în camera mea și acum, în timp ce scriu, vântul bate mai tare. Flacăra lumânării tremură. Aud pași. Un zgomot metalic la ușă. Dragă jurnal, dacă cineva găsește aceste pagini, să știe că nu regret. Chiar dacă lumea întreagă ar condamna această iubire, prefer ca adevărul să trăiască în aceste rânduri decât să se piardă în uitare. Clanța se rotește, inima îmi sare. Va fi Vlad sau dușmanul care ne-a găsit în sfârșit. În următoarea scrisoare, umbrele castelului vor aduce nu doar secrete, ci și sânge. Capitolul 5.
Promisiuni nocturne, 27 martie 1462. Turnul de vest, Castelul Târgoviște, dragă jurnal. Nu mi-am imaginat niciodată că voi scrie în mijlocul unei asemenea confuzii. Sunetul copitelor răsună în noapte, strigătele soldaților taie vântul și totuși ceea ce mă doare cel mai mult este tăcerea din mine. Frica de a pierde bărbatul pe care am învățat să-l iubesc. Castelul este în stare de război. Se spune că trupele lui Radu, fratele lui Vlad, mărșăluiesc cu ajutorul turcilor. Porțile au fost încuiate. Torțele rămân aprinse până la zori, iar mirosul de fier și ulei arde aerul. În timpul zilei, l-am văzut pe Vlad pentru prima dată în adevărata lui formă. Comandantul, îmbrăcat în armura neagră, cu mantia roșie, privirea rece și hotărâtă, un zeu făcut din oțel și cicatrici. Dar când ochii lui s-au întâlnit cu ai mei, pentru o clipă am văzut bărbatul, acela care îmi scrisese scrisori pline de tandrețe, acela care îmi sărutase mâinile ca și cum s-ar fi temut să nu le piardă. După amiază, Ilinca a venit fugind la mine. Stăpână, prințul dorește să vă vadă, dar în secret, în turnul de vest, înainte ca luna să fie sus. Inima mi-a sărit din piept. Când am ajuns, vântul sufla puternic și lumina lunii pătrundea prin ferestrele de piatră. Vlad mă aștepta singur. Când m-a văzut, și-a scos mănușile, ochii obosiți, dar vii. Nu ar fi trebuit să-ți cer să vii, am murmurat, dar nu aș fi suportat să plec fără să te văd o ultimă dată. Nu vorbi așa, am cerut. Vei învinge. Întotdeauna ai învins. El a râs, un râs amar. Nici morții nu ascultă întotdeauna de vii. Sunt forțe mai mari decât săbiile, iubita mea. M-am apropiat și i-am atins pieptul. I-am simțit inima bătând puternic. Atunci ia cu tine ce e al meu, i-am șoptit. I-am dat un mic relicvar de argint, cu un fir din părul meu. Ți-a să-ți amintești că nu ești singur. Vlad a luat relicvarul și l-a ținut la buze. Și dacă voi cădea? A întrebat. Și dacă iadul mă va revendica? Atunci voi scrie până când cerul te va întoarce. Pentru un moment m-a privit în tăcere, acel fel de privire care spune mai mult decât orice cuvânt. Apoi, fără avertisment, m-a sărutat. Un sărut care ardea, care părea să îmbine destinul a două suflete. M-a sărutat ca și cum s-ar fi despărțit și ca și cum ar fi jurat eternitate. Nu știu cât timp a trecut. Lumea întreagă părea să dispară. Vântul răcnea afară, dar în turn eram doar noi doi, căldura mâinilor, sunetul inimilor bătând ca tobele de război. Promitem ceva, a spus el în cele din urmă. Orice dorești. Dacă nu mă voi întoarce, fugi la Snagov. Acolo, între călugări și tăceri, vei fi în siguranță, dar nu rosti niciodată numele meu, să trăiască doar în amintirile tale, nu pe buzele celor care nu știu ce este iubirea. Am promis, deși inima îmi striga că nu-l voi uita niciodată. Atunci am auzit sunetul clopotelor în depărtare, semnul că dușmanul era aproape. Vlad m-a eliberat privirea deja de războinic. Trebuie să plec. Chiar tu încui acest turn, să nu știe nimeni că ai fost aici. Înainte să plece, s-a întors o ultimă dată. Dacă destinul va fi crud cu mine, jur că te voi găsi din nou în vis, în vânt sau în eternitate. A fugit pe coridoare, dispărând printre torțe și ecouri. Am rămas acolo, singură, inima împărțită între credință și disperare. Am luat una dintre penele pe care le lăsase și am scris această însemnare ca mărturie. Ore mai târziu am auzit bubuitul porții principale. Trupele inamice erau înăuntrul zidurilor, țipete, săbii. Mirosul de fum și sânge a ajuns până la turn. Am alergat la fereastră. Jos flăcăre, soldați căzând. Și printre ei un cavaler cu mantie roșie, luptând împotriva a 3 dușmani. Vlad Punco l-am văzut căzând, ridicându-se, căzând din nou, și apoi dispărând în fum. Dragă jurnal, dacă aceasta va fi ultima mea pagină, să se știe. Am iubit un bărbat făcut din foc și umbre, și dacă el va muri în această noapte, lumea va pierde un tiran, dar eu îmi voi pierde inima. La răsărit, castelul va fi în ruine, dar printre dărâmături, o scrisoare de la Vlad va fi găsită. O scrisoare scrisă înainte de bătălie, care va schimba totul. Capitolul 4. Suspiciuni și trădări data. 22 martie 1462. Locație. Camera doamnelor, Castelul Târgoviște, dragă jurnal, încă tremur când îmi amintesc noaptea trecută. Bătăile în ușă nu erau ale lui Vlad, erau soldați.
Au intrat fără permisiune, aducând torțe și priviri dure. Capitanul Nicolae, om loial doar Consiliului, a spus că caută un document compromițător, ceva care să pună prințul în pericol. Inima mea aproape că s-a oprit. Scrisorile mi-am ascuns panica. Am zâmbit cum am putut, prefăcându-mă că nu știu nimic. În timp ce răscoleau mobila, Ilinca rămânea nemișcată, cu ochii înlăcrimați. Ea știa. Când unul dintre gardieni s-a apropiat de covorul sub care ascund scrisorile, am crezut că sfârșitul meu a sosit. Dar apoi s-a întâmplat ceva. Însuși Vlad a intrat în cameră. Aerul părea să se schimbe, rece, dens, electric. Purta mântia roșu închis pe care o folosește mereu la audiențe, iar privirea lui tăia ca o lamă. "De ce deranjați doamnele la această oră?" a întrebat el cu voce fermă. Capitanul s-a plecat imediat. "Maestate, am primit o plângere că circulă corespondențe nepotrivite între dumneavoastră și..." A făcut o pauză, ochii alunecând asupra mea. Anumite persoane. Tăcerea care a urmat a fost sufocantă. Vlad nu a clipit. A făcut doar un pas înainte și a spus: "Dacă cineva îndrăznește să insinueze ceva împotriva onoarei mele, să aducă dovezi. Altfel va fi tras în țeapă înainte de zori." Capitanul s-a albăstrit. A poruncit oamenilor să se retragă și, înainte să plece, a șoptit ceva ce doar eu am auzit: "Nici iubirea unui prinț nu este deasupra zidurilor acestui castel." Când am rămas singuri, Vlad m-a privit cu o combinație de furie și tandrețe. "Ți-am spus să arzi scrisorile," a murmurat el. "Acum suntem înconjurați de trădători." Am încercat să explic, dar el a ridicat mâna. "Nu, auții? Sunt oamenii ai mei care nu mai sunt ai mei. Consiliul vrea să mă înlăture. Spun că sunt instabil, că sângele m-a orbit. Dacă descoperă că scriu unei femei din afara curții, este sfârșitul, nu doar pentru mine, ci și pentru tine." S-a apropiat și mi-a prins fața între mâini. Atingerea lui era rece, tensionată. "Promite că vei arde totul în noaptea asta." Am promis, dar nu m-am ținut de promisiune. Cum aș fi putut? Să ard cuvintele lui ar fi fost ca și cum aș fi stins flacăra care mă ține vie. Le-am ascuns într-un nou loc, în spatele tapiseriei din turnul de nord. În zilele următoare, Vlad a păstrat distanța. Castelul s-a schimbat. Aerul mirosea a frică, a conspirații. Am auzit că Consiliul se reunește în ascuns. Iar unul dintre frații lui Vlad, Radu, acum aliat cu turcii, mută trupe la frontieră. În această seară, Ilinca a adus vești. Unul dintre consilieri, Petru Dănești, a fost văzut trimițând o scrisoare secretă către emisari străini. Se spune că Vlad a ordonat să fie capturat. Dar înainte să fie prins, Petru a dispărut. Și ca și cum nu ar fi fost suficient, o nouă scrisoare a apărut pe masa mea, fără sigiliu, fără semnătură, aceeași caligrafie ca amenințarea anterioară. "Dragonul protejează inima greșită." Am înțeles avertismentul. "Cineva te-a aflat. Totuși, inima mea insistă să creadă în el." Astăzi, la căderea nopții, am primit un semn, un șervețel legat la fereastra turnului de vest, semnul nostru de întâlnire. Împotriva tuturor rațiunilor am decis să merg. Vlad era acolo, îmbrăcat în negru, cu fața jumătate acoperită de umbră. "Nu trebuia să vii," a spus el, dar ochii lui spuneau altceva. Am vorbit în șoaptă. Mi-a povestit că suspectează 2 bărbați din Consiliu și că în curând va pleca în campanie, pentru ca trădarea să nu-l prindă. Mi-a cerut să plec și eu, la mănăstirea de la Snagov, sub protecție. Acolo vei fi în siguranță. Și când mă voi întoarce, vei veni la mine fără frică. Am vrut să cred, dar când s-a apropiat și m-a sărutat, am simțit gustul disperării pe buzele lui. Nu era un rămas bun temporar. Era adioul unui om care nu știe dacă se va întoarce viu. Întorcându-mă în camera mea, am observat ceva care mi-a înghețat sângele. Tapiseria unde ascund scrisorile fusese mișcată. Flacăra lumânării tremură acum în fața mea. Scriu în grabă, fără să știu dacă voi mai avea timp pentru altceva. Afară aud clopotele. Sunt țipete. Și sunetul inconfundabil al cailor care se urcă în grabă. Castelul este sub atac, dar de către cine? Dușmani străini sau trădători care erau deja între ziduri? Capitolul 6. Scrisori care ard, partea icudată, 30 martie 1462. Locație: ruinele castelului Târgoviște, Dragă Jurnal. Ziua s-a ivit acoperită de o ceață densă, încărcată de cenușă și miros de fier. Zidurile Târgoviștei
odinioară solide și impunătoare, sunt acum schelete negre pe fundalul cerului palid. Am petrecut noaptea ascunsă în turnul de vest, ascultând vuietul flăcărilor și sunetul săbiilor ciocnindu-se în depărtare. Când liniștea a venit, nu a fost pace, ci pierdere. Am coborât treptele cu grijă. Fiecare pas ridica un mic nor de praf și funingine. Podeaua era acoperită de dărâmături. Scuturi sparte, țesături arse, urme ale unei bătălii duse cu disperare. Printre pietre, am găsit relicvarul de argint pe care îl dădusem lui Vlad, același pe care jurase că îl va purta cu el. L-am deschis cu mâinile tremurânde. Firul din părul meu era încă acolo, intact. Atunci l-am văzut pe trup. Un bărbat căzut lângă poarta de est cu mantia roșie încinsă. Am alergat, inima bătând nebunește. Dar când l-am întors, am realizat. Nu era Vlad. Era Mircea, mesagerul care ducea scrisorile noastre. În mâna lui încă strângea o bucată de hârtie arsă. L-am ridicat cu grijă, temându-mă că se va sfărâma. Câteva cuvinte mai erau lizibile. Nu te încrede în nimeni. Există un trădător printre noi. Sigiliul dragonului a fost spart. Sigiliul. Sângele mi s-a înghețat. Cutia pe care Vlad mi-o dăduse, cu scrisorile noastre și sigiliul dragonului, fusese ascunsă în spatele tapiseriei înainte de bătălie. Am alergat înapoi la turn. Pereții erau negri, dar locul rezista încă. În spatele țesăturii arse am găsit cutia, sau ce mai rămăsese din ea. Lemnul fusese ars aproape în întregime. În interior doar fragmente de scrisori, bucăți de cuvinte care odinioară fuseseră iubire. Acum reduse la cenușă, am plâns ca niciodată. Nu doar pentru scrisori, ci pentru ceea ce reprezentau. Amintirile unui timp în care iubirea părea posibilă. Doar o bucată de hârtie a supraviețuit aproape întreagă, protejându-se sub alta. Am recunoscut caligrafia. Era a lui. Iubita mea, dacă citești asta, înseamnă că focul a ajuns înaintea mea. Am fost trădat, nu de străini, ci de oameni care au cinat la masa mea. Unul dintre ei a descoperit scrisorile noastre și a vândut secretul pentru aur. Știu că nu voi putea să mă întorc în noaptea asta. Fugi. Mergi la Snagov, așa cum ți-am cerut. Dacă vei trăi, te voi găsi acolo. Dacă nu, ca vântul să-ți aducă numele meu. Am căzut în genunchi, hârtia la piept. Vlad era viu când a scris, dar acum nimeni nu știe. Satele din jur sunt pustii, iar supraviețuitorii vorbesc despre un cavaler cu mantie roșie fugind spre nord, rănit grav. Unii spun că l-au văzut traversând pădurea Codrii Vlăsiei. Alții jură că a fost capturat. Nimeni nu știe cu siguranță. Au rămas doar zvonuri și speranță. Am hotărât să plec înainte de amurg. Voi lua cu mine relicvarul, scrisoarea care a supraviețuit focului și acest jurnal. Ilinca insistă să vină cu mine. Ea a pierdut tot, familie, casă, nume. Nu te pot lăsa singură, stăpână, a spus ea. Sunt prea mulți fantome pe acest pământ. În timp ce adunam ce mai rămăsese din lucrurile mele, am găsit o pană carbonizată. Era până pe care Vlad o folosea pentru scris. Destinul pare să râdă de mine. Tot ce a rămas din iubirea noastră sunt cenușă și cuvinte. Dar totuși, cuvintele supraviețuiesc. Ele ard, da, dar nu se șterg. Dragă jurnal, au trecut 3 zile de când am părăsit Târgoviștea. Drumul este acoperit de noroi, iar vântul taie ca o lamă. Mirosul de fum încă plutește în aer. Parcă castelul arde veșnic în mine. Fiecare pas mă depărtează de ruine, dar nu de trecut. Ilinca merge înainte, tăcută, cu privirea mereu atentă. Poartă un pumnal la brâu și un rozariu prins la încheietură. Noaptea, când frigul devine insuportabil, murmura rugăciuni printre dinți, ca și cum ar încerca să alunge morții care ne privesc din pădure. Nu știu dacă e vântul sau vocile celor pe care i-am lăsat în urmă. Ieri, spre seară, ne-am oprit într-o cabană mică, părăsită. În timp ce Ilinca căuta lemne, am găsit o bucată de țesătură roșie prinsă de un ram din apropierea râului. La început am crezut că e o iluzie, dar când m-am apropiat am văzut că era parte dintr-o mantie. Același ton de carmin pe care Vlad îl purta. Am strâns materialul la piept și am plâns în tăcere. Nu știu dacă destinul se joacă cu mine sau dacă el încearcă să trimită semne prin însăși pământul. Noaptea am visat la el. Vlad stătea pe malul unui lac, cu fața palidă, mâinile acoperite de sânge, dar cu privirea liniștită. A spus doar, nu te opri, apele Snagovului știu numele meu. M-am trezit cu inima bătând nebunește, relicvariul cald pe piele,
ca și cum ar fi absorbit căldura cuvintelor lui. Am plecat la răsărit. Soarele abia se ivea la orizont și deja simțeam greutatea fricii. În depărtare, siluete se mișcau printre copaci, poate jefuitori, poate soldați dezertori. Ilinca și cu mine mergeam în tăcere. Fiecare zgomot părea o amenințare. Deodată ea s-a oprit și a arătat spre ceva pe jos. Urme proaspete de copite. Nu suntem singure pe drum, am murmurat. Am urmat urmele din instinct, până când drumul s-a deschis într-o poiană. Acolo, pe o piatră, era o mică cutie de lemn, intactă, protejată de un cârpă murdară. Inima mea a recunoscut înainte ca ochii să confirme sigiliul dragonului spart în două. În interior se afla un nou bilet. Caligrafia era inconfundabilă, fermă, grăbită, dar incontestabilă a lui. Iubita mea, dacă aceste cuvinte ajung la tine, voi ști că încă există speranță. Am scăpat, puțin dintre noi. Mulți au murit, alții au fugit în munți. Sunt rănit, dar viu. Mă ascund lângă lacul Snagov, între călugări care au jurat tăcere. Dacă inima ta încă bate pentru mine, vino, dar vino singură. Sunt ochi peste tot și trădătorul încă trăiește. Mâinile îmi tremurau atât de tare încât abia puteam respira. Viu. Vlad este viu, dar ultima frază mă bântuie. Trădătorul încă trăiește. Cine ar putea fi? Cineva din Consiliu? Unul dintre cavaleri? Sau cineva mai apropiat? Ilinca a văzut scrisoarea și fața i s-a albit. Stăpână, nu te încrede atât de ușor. Poate fi o capcană. Am privit-o încercând să descifrez privirea. De când am părăsit castelul, există ceva în comportamentul ei care mă neliniștește. Uneori vorbește cu blândețe, alteori cu teamă. Când am menționat numele lui Vlad, și-a întors privirea. Nu am vrut să cred, dar un șoptit al instinctului îmi spune că inamicul este poate mai aproape decât îmi imaginez. Totuși, am decis să continui. Vom pleca la apus, pentru a evita patrulele. Mănăstirea Snagov este la 2 zile de aici, traversând pădurea și urmând râul Argeș. Fiecare copac pare că ne veghează. În timp ce scriu, vântul pătrunde prin crăpăturile cabanei și aud pași afară. Ilinca doarme sau face pe căzută de somn. Flacăra lămpii dansează ca și cum ar răspunde unui ritm invizibil. Îmi închid acest jurnal cu promisiunea că, dacă nu mă voi întoarce, cel care îl va găsi va afla adevărul. Vlad nu a fost doar un prinț temut, ci un om care a iubit cu intensitate mortală. Iar eu am fost femeia care a îndrăznit să-i răspund. Acum, înainte să sting lumina, las această mărturisire. Flacăra lămpii tocmai a pâlpâit și am auzit o voce afară șoptindu-mi numele. O voce pe care o cunosc, Vlad, dar cum ar putea fi dacă scrisoarea spunea că mă așteaptă la Snagov? Când se va deschide ușa cabanei, naratoarea nu va găsi pe Vlad, ci un cavaler mascat aducând un mesaj sigilat cu sânge. Înăuntru, o nouă scrisoare și sigiliul dragonului. Din nou întreg. Capitolul 7. Sigiliul dragonului data. 4 aprilie 1462. Locație. Poiană în pădure, drumul spre Snagov, dragă jurnal. Vântul în această noapte mi-a adus mai mult decât frig. A adus presimțiri. Cavalerul mascat pe care l-am întâlnit la ușa cabanei părea făcut din umbre și fier, lampa tremură, dar nu putea stinge scânteiul din ochii de dincolo de mască. El întinse o scrisoare sigilată cu sânge. Inima mea aproape că a sărit din piept. Am recunoscut sigiliul, dragonul lui Vlad. Este a ta? Am întrebat cu voce joasă, fără să știu dacă e o capcană. Bărbatul nu a răspuns, doar a făcut semn să deschid. Înăuntru, o scrisoare cu caligrafia inconfundabilă. Iubita mea, dacă aceste cuvinte au ajuns la tine, înseamnă că ai avut încredere în ceea ce nu trebuia. Am fost rănit, dar am supraviețuit trădării oamenilor apropiați. Sigiliul pe care credeai că l-ai pierdut a revenit la mine prin mâini loiale. Există un trădător printre noi, dar nu am descoperit încă cine. Nu te încrede în nimeni altcineva decât în tine însăți. Vino la lacul Snagov, așa cum am promis. Ia acest sigiliu cu tine. Va fi cheia și mărturia noastră. V. Am strâns scrisoarea cu putere. Sângele de pe sigiliu părea că pulsează. Cavalerul mascat a dispărut înainte să pot întreba ceva. Ilinca, trezită de strigătele mele reținute, m-a privit cu ochii mari. Stăpână, sigiliul e al lui Vlad? Am dat din cap. Da, și el este viu. Dar există trădare.
Trebuie să plecăm. Am pregătit relicvariul, scrisorile rămase și acest jurnal. În timp ce traversam pădurea, simțeam că fiecare umbră ne urmărește. Fiecare sunet printre copaci purta suspiciune. Ajunse la malul râului Argeș. Am găsit semne recente de luptă. Urme de cai, săgeți rupte, sânge uscat pe frunze. Cineva a fost aici, poate Vlad. Sau poate cineva care dorea să-mi transmită un mesaj. Ilinca a șoptit: nu pot să nu mă gândesc că cineva ne urmărește. Am mers în tăcere, încercând să ascult inima pădurii. Și atunci am auzit un sunet familiar. Un murmur de voce, aproape de neînțeles. Nu te teme. Era el. Vlad șchiopătând, mantia murdară de noroi și sânge, dar viu. Când l-am văzut, am uitat de epuizare, de frică, de umbre. Am alergat și l-am îmbrățișat. El m-a strâns cu putere, dar nu a spus nimic. Doar respira, luptând cu durerea pe care o vedeam în fiecare trăsătură a feței lui. Sunt rănit, dar viu, a spus în cele din urmă cu voce răgușită. Dar trădătorul încă este printre noi. Nu putem avea încredere în nimeni, nici măcar în scrisorile pe care le credeam sigure. Ne-am ascuns printre vegetație, în timp ce el își curăța rănile și povestea cum a scăpat de trădare. Unul dintre soldații castelului, care se presupunea că lupta de partea lui, fusese cumpărat de Radu. Vlad a scăpat la limită, rănit, dar neînvins. Când noaptea a căzut, am aprins un mic foc și am vorbit în șoaptă. Mi-a povestit despre planurile de a reconstrui siguranța noastră și de a recuceri Târgoviștea. Dar iubirea a vorbit mai tare. Chiar și în durere, în sânge, în pericol, mi-a ținut mâna și a spus: știu că încă putem avea momentul nostru. Dar doar dacă vii cu mine, doar dacă fugim din umbre, am promis. Și în acel moment, între fumul focului și lumina lunii, am simțit că întreaga lume ar putea să se prăbușească. Și totuși am fi fost vii împreună. Dar zori au adus prima amenințare reală. Urme de cai au apărut la malul râului. Erau mulți. Vlad m-a privit cu ochii întunecați de îngrijorare. Ne-au găsit. Dacă ne atacă, nu va fi șansă de fugă. Ilinca a luat pumnalul. Nu vom da înapoi, stăpână. Vom lupta. Vlad mi-a ținut mâna încă o dată. Nu te pot proteja singură, dar îți voi încredința viața mea. Și poate asta e tot ce ne-a rămas. Noaptea s-a transformat în haos. Caii au năvălit. Sunetul armurilor răsuna printre copaci. Săgeți tăiau aerul. Vlad ne ghida pe poteci înguste, pe care doar el le cunoștea. Fiecare pas era un risc. Și totuși, fiecare pas întărea flacăra dintre noi. Ținea sigiliul dragonului într-o mână, iar pe a mea în cealaltă. Acest sigiliu este dovada noastră, promisiunea noastră. Nu-l pierde, chiar dacă totul altceva va fi distrus. O săgeată mi-a trecut aproape de cap. Ilinca a țipat, trăgându-mă la pământ. Vlad a atacat inamicii, rănit, dar cu precizie mortală. Sângele de pe fața lui nu-i ștergea hotărârea din ochi. În timp ce traversam ultima poiană, Vlad a căzut. Ridică-te, prințul meu! Inda am strigat. El a zâmbit, chiar cu durere. Nu, te voi lăsa să fugi fără mine. Cu efort supraomenesc, ne-am ascuns după o stâncă imensă. Respirăm cu greu. Sigiliul dragonului era încă în siguranța mâinii mele. Atunci cavalerul mascat a reapărut, același care mi-a adus scrisoarea. Vlad l-a privit, recunoaștere și îndoială în același timp. Bărbatul s-a apropiat și a șoptit ceva ce doar Vlad putea auzi. Este sigur, dar nu pentru mult timp. Vlad a dat din cap. Trebuie să continuăm. Sigiliul va fi ghidul nostru. Dar trădătorul e aproape. Trebuie să fim rapizi. L-am privit și pentru prima dată am simțit că destinul poate fi provocat. Chiar rănit, chiar încercuit. El mi-a ținut mâna ca și cum nimic altceva nu ar conta. Războiul, trădarea, sângele, toate acestea nu puteau șterge ceea ce simțim. În timp ce pătrundeam în pădure, Vlad m-a privit și a spus: încet. Dacă ajungem la Snagov, poate vom rescrie tot. Sau doar vom supraviețui ca să ne amintim că am iubit. Inima mi s-a strâns. Sigiliul dragonului din mâna mea era mai mult decât o bucată de ceară. Era speranță. Și în timp ce luna se ascundea după nori, am auzit un sunet care mi-a înghețat sângele. Scârțâitul unei săgeți, lovind lemnul din apropiere. Trădătorul era mai aproape decât ne imaginam. În umbrele pădurii, Vlad și naratoarea se văd încercuiți de inamici. Trădătorul își va dezvălui în sfârșit fața,
și următorul capitol va decide dacă iubirea va supraviețui sau va fi mistuită de trădare. Când dragostea este pusă la încercare, distanța devine un paznic crud. Fiecare scrisoare schimbată, fiecare mesaj secret este o punte peste abisul fricii și în timp ce timpul și spațiul ne despart, doar speranța ține inimile vii. Capitolul 8. Distanță și dor data. 10 aprilie 1462 locație. Mănăstirea Snagov, Pădurea Argeș, dragă jurnal. Am traversat pădurea în tăcere absolută. Vlad era rănit, dar hotărât. Sigiliul dragonului încă se odihnea în mâna mea, amintindu-mi că promisiunea noastră și dragostea noastră trebuiau să supraviețuiască pericolului. Când am ajuns la mănăstirea Snagov, călugării ne-au primit cu prudență și respect. Liniștea coridoarelor și mirosul de tămâie contrastau cu haosul pe care îl lăsasem în urmă. Vlad a fost dus într-o cameră izolată, ca rănile sale să fie îngrijite. În timp ce îl tratau, am simțit greutatea distanței. Nu mi-am imaginat niciodată că despărțirea poate fi atât de dureroasă, chiar și când suntem atât de aproape fizic. Fiecare gest al lui, fiecare privire, era acum prețioasă. Dar rutina mănăstirii, silențioasă și monotonă, transforma fiecare oră într-o eternitate. Am primit prima lui scrisoare de când ne refugiase. Cuvintele tremurau, dar purtau întreaga intensitate a spiritului său. Iubita mea, nu pot să te ating, nici măcar să-ți privesc fața, fără ca pericolul să pândească. Dar inima mea rămâne cu tine, chiar și în umbre și răni. Scriu ca să simți prezența mea, chiar dacă lumea vrea să ne despartă. Am simțit cum lacrimile îmi curg fără permisiune. Dorul arde mai tare decât soarele, iar teama de a-l pierde pe Vlad mă mistuie. Ilinca încearcă să mă liniștească, amintindu-mi că el este viu și că viața încă ne oferă speranță. În zilele următoare, Vlad s-a odihnit, recuperându-și puterile. Vorbeam în șoapte, prin fereastra care ne despărțea în curte. Momentele erau scurte, furate, dar intense, și fiecare atingere, fiecare gest furtiv, era o declarație tăcută de dragoste, pe care niciun inamic nu o putea șterge. Totuși, umbra trădătorului rămâne. Scrisori anonime ajung la mănăstire. Avertismente despre mișcări ale inamicilor. Alerte despre aliați falși. Chiar și aici, nu suntem în siguranță. Sigiliul dragonului rămâne ancora noastră, dar și o țintă. Într-o noapte, în timp ce îi scriam încă o scrisoare, am auzit pași în coridor. Am privit prin crăpătura ferestrei. Nimeni în afară de Ilinca nu se mișca. Dar senzația că sunt observată nu m-a părăsit. Ceva îmi spunea că trădarea nu se va odihni, nici măcar printre călugări. Vlad, primind scrisoarea mea, a răspuns: nu te încrede pe deplin în nimeni. Războiul nu s-a terminat, iar trădătorul încă respiră. Dar am încredere în tine, mai mult decât în orice sabie sau zid. Așteaptă-mă, promit că mă voi întoarce. Promisiunea i-a încălzit inima, dar a adus și neliniște. Fiecare zi departe de el părea o eternitate, iar fiecare oră purta amenințarea necunoscutului. În timp ce mă plimbam prin grădina mănăstirii, m-am gândit la scrisorile noastre arse, la relicvar, la sigiliul care ne lega. Toate acestea erau mai mult decât simboluri. Erau dovezi că dragostea noastră va rezista, chiar dacă întreaga lume ar conspira împotriva noastră. Dar distanța a adus noi dileme. Vlad nu putea să se miște liber. Eu nu puteam să-l urmez fără a ne pune viața în pericol. Și printre scrisori și priviri furate, am învățat că dragostea se măsoară și în răbdare și speranță. Astăzi am primit un semnal neașteptat. Un mic mesaj ascuns sub tocul ușii camerei mele. Era un bilet cu o caligrafie ciudată, dar am recunoscut atingerea lui. Nu te încrede în Ilinca. Trădătorul poate fi mai aproape decât îți imaginezi. Încrede-te doar în sigiliul dragonului. Inima mi s-a oprit. Ilinca, femeia care mă protejează de atâta vreme? Este posibil ca trădarea să fie atât de aproape de noi, chiar în acest refugiu sacru? Nu pot să cred, dar îndoiala mă mistuie acum. Și Vlad, dacă va afla, va suferi la fel ca mine. Când am închis jurnalul, o umbră a trecut pe lângă fereastră. Nu am auzit pași, dar am simțit o prezență. Vântul a adus șoapta unei voci cunoscute, dar nu era Vlad o figură necunoscută. Îl privește pe narator în întunericul mănăstirii, iar trădătorul poate fi mai aproape decât am fi putut imagina vreodată. În capitolul următor, secretul va fi dezvăluit și dragostea va înfrunta cea mai mare încercare a sa.
când dragostea a supraviețuit focului, trădării și distanței. Dar există momente în care doar inima decide cine trăiește și cine cade. Între minciuni dezvăluite și promisiuni încercate, adevărul va cere sacrificii, iar pasiunea va fi sabia care va hotărî soarta a doi îndrăgostiți interziși. Capitolul 9. Judecata inimii. Data: 15 aprilie 1462, locație: Mănăstirea Snagov, Poiană, lângă lac Dragă Jurnal. Nu m-am gândit niciodată că un simplu sigiliu poate purta atât de multă greutate. Sigiliul dragonului nu este doar un simbol, este cheia, promisiunea și judecata. Astăzi, în sfârșit, am descoperit identitatea trădătorului. Vlad, încă cu răni recente, m-a chemat să-l însoțesc la poiana de lângă lac. Vântul bătea rece, aducând mirosul apei și al copacilor. Ilinca ne-a însoțit, deși acum observam mâinile ei tremurânde și privirea care evita contactul cu noi. Vlad ținea ferm relicvariul, sigiliul dragonului și o expresie care combina furie și durere. Astăzi, inima va fi testată, a spus el cu voce joasă. Cine a trădat dragostea și viața noastră va fi dezvăluit. Dar atenție! Nu toți cei care par prieteni sunt dușmani, nu toți cei care par loiali sunt curați. Pe măsură ce îl urmăream, am observat privirea Ilincăi. Ceva s-a schimbat. Expresia ei nu era doar de îngrijorare. Era vinovăție, teamă, regret. Inima mea aproape că s-a oprit. La marginea lacului, el a ridicat sigiliul dragonului. Acest sigiliu este dovada adevărului. Cine a îndrăznit să-l rupă sau să manipuleze scrisorile noastre, va fi expus. Apoi Vlad a început să vorbească, descriind cu minuțiozitate fiecare pas al trădării pe care o descoperise. Trădătorul nu era străin, nu era dușman extern, era cineva care a fost mereu aproape, observând, ascultând, manipulând acțiunile și mesajele noastre. Numele a răsunat în poiană ca tunetul: Ilinca. Am simțit pământul dispărând de sub picioarele mele. Ilinca a plecat capul, lacrimi curgând în tăcere. Doamnă, eu nu am vrut, a bâlbâit ea. Vlad a menținut privirea fermă, dar inima lui vorbea pentru el. Ea a mințit ca să ne protejeze de un destin mai rău, a explicat. Știa că dacă am fi descoperit acum, ai fi putut fi capturată înainte să ajungi la Snagov. A mințit pentru a-ți salva viața. Întregul meu corp tremura. Ușurare, furie, confuzie, toate în același timp. Dragostea și trădarea se încurcau ca săbiile încrucișate. Ilinca s-a închinat, cerând iertare. Vlad a întins mâna, iar tensiunea s-a dizolvat parțial. Dacă loialitatea noastră ar fi măsurată în frică, nimeni nu ar supraviețui, a spus el. Apoi s-a întors către mine. Acum, inimă, putem în sfârșit să decidem ce suntem unul pentru celălalt, fără umbre care să ne bântuie. Am mers împreună până la malul lacului. Reflexul lunii pe apă părea să fie martor la fiecare cuvânt nerostit, fiecare promisiune tăcută. I-am ținut mâna, simțind puterea care rămăsese în corpul și spiritul său. Îmi promiți, chiar și cu tot pericolul, să continui să mă iubești? Am întrebat aproape șoptit. Promit, a răspuns el, iar ochii lui au confirmat fiecare literă a acelei promisiuni. Am petrecut noaptea vorbind, dezvăluind temerile, durerile și dorințele noastre. Trauma războiului, distanța, aproape pierderea, totul s-a condensat în cuvinte pe care doar adevărata iubire le-ar fi putut suporta. La răsărit, Vlad a sugerat o decizie riscantă. Dacă vrem să supraviețuim, trebuie să părăsim Snagov și să mergem către pământuri mai sigure. Dar dragostea noastră va fi forța noastră, nu slăbiciunea noastră. Am aprobat, simțind greutatea lumii, dar și libertatea inimii. Trădătorul era expus, adevărul dezvăluit, iar dragostea intactă. Chiar și în mijlocul distrugerii și haosului, am rămas împreună, mai puternici decât orice sabie sau zid. În timp ce ne pregăteam să plecăm, o adiere a adus o nouă amenințare. Zvonuri că Radu avansează cu trupe întărite. Vlad a ridicat sigiliul dragonului privind spre orizont. Nu putem eșua. Dar dacă vom eșua, să fie sufletele noastre legate chiar și dincolo de moarte. Și eu, ținându-i mâna, am realizat că judecata noastră nu s-a terminat.
Inima decide, dar destinul încă păstrează surprize. În timp ce naratoarea și Vlad se pregătesc să părăsească Snagov, în depărtare apar semnele unei ambuscade. Dragostea poate fi puternică, dar va fi suficientă să învingă pericolul iminent. Când pericolul se termină, inima încă bate. Când războiul se încheie, dragostea rămâne. Între scrisori arse, secrete dezvăluite și promisiuni împlinite, adevărata poveste nu este despre bătălii sau trădări, este despre două inimi care au sfidat destinul pentru a rămâne împreună. Capitolul 10. Veșnic. Noi data. 22 aprilie 1462. Locație. Malul lacului Snagov, pământ ferm în drum spre siguranță dragă jurnal. Zorii au adus o senzație de renaștere. Lacul reflecta lumina aurie a soarelui, iar fiecare val părea să șoptească că încă există speranță. Vlad era lângă mine. Corpul încă marcat de luptă, dar spiritul intact. Îmi ținea mâna cu fermitate, ca și cum simpla atingere ar putea îndepărta toate pericolele rămase. În zilele ce au urmat, am parcurs ținuturi liniștite, evitând patrulele inamice și spionii lui Radu. Trădătorul dezvăluit în sfârșit și cu siguranța restabilită, dragostea noastră a găsit spațiu să respire și între conversații șoptite și scrisori schimbate, am putut în sfârșit să-l văd pe Vlad, nu ca prinț sau războinic, ci ca pe un om, omul meu. Pe parcurs i-am scris o altă scrisoare, de data aceasta fără urgență sau frică. Iubita mea, lumea încă este în război, dar între copaci, râuri și umbre, am găsit ceva ce nici moartea nu ar putea fura, pe noi înșine. Fiecare scrisoare, fiecare cuvânt schimbat, fiecare secret împărtășit, toate au fost rezistența noastră. V. A primi răspunsurile lui a devenit cea mai prețioasă rutină a mea. Dragostea construită între haos și incertitudine acum se consolida în calmul relativ al refugiu temporar. Într-o noapte, așezându-ne lângă foc, Vlad mi-a ținut mâinile și a spus: nu avem nevoie de castele sau coroane. Atâta timp cât suntem împreună, întreaga lume ne aparține. Am simțit un val de căldură invadându-mi pieptul. Fiecare cicatrice de pe pielea lui, fiecare urmă a bătăliei, acum simbolizau nu durere, ci curaj și dăruire. Relicvariul pe care i l-am oferit cândva, sigiliul dragonului, scrisorile supraviețuitoare, toate acestea au devenit mărturia poveștii noastre. Între pierderi și temeri, am reconstruit dragostea noastră literă cu literă, gest cu gest. Când în sfârșit am ajuns într-un văi sigur, Vlad s-a oprit. M-a privit adânc în ochi și a spus: Chinte, aleg pe tine. Aleg dragostea noastră. Chiar dacă lumea va încerca să ne despartă, niciodată nu va putea șterge ceea ce am împărtășit. I-am ținut mâinile, cu lacrimi calde curgându-mi pe față. Și eu te aleg pe tine mereu. Ne-am așezat împreună pe malul lacului. Soarele se reflecta în apă și părea să sigileze jurământul nostru tăcut. Nu mai existau războaie, nu mai existau trădări. Doar noi. În timp ce scriu aceste ultime rânduri, realizez că povestea noastră nu se limitează la scrisori, secrete sau bătălii. Ea există în fiecare privire, fiecare atingere, fiecare cuvânt nerostit. Și chiar dacă vor trece ani și corpurile noastre vor îmbătrâni, această dragoste va rămâne. Căci la final nu doar corpurile noastre au supraviețuit, ci și inimile noastre. Dragi prieteni care mă însoțiți în această poveste, această dragoste interzisă, intensă și riscantă, a supraviețuit pentru că a îndrăznit să creadă în adevărul sentimentelor sale. Și acum vă întreb, din ce oraș mă urmăriți acum? Ce părere aveți despre această poveste de dragoste interzisă și pasionantă? Fiecare inimă care a citit aceste scrisori să știe că adevărata dragoste supraviețuiește chiar și celor mai întunecate umbre și că fiecare promisiune împlinită este mai puternică decât orice război.